Ghiretti, Doru Devinescu. Tocmai pentru că eu continui să cred cu încăpățânare și cu propria mea vocație că Evinescu este intrinsec culturii naționale. Nu poate fi spartă grinda de susținere a culturii naționale în ideea că reformăm pereții. Evinescu este în această nație. Împrejurarea că niște stertodoxi l-au căutat sub genunchi să vadă dacă avea bube la picioare și l-au căutat prin condițiile spitalelor, nu înseamnă că au citit Eminescu. Vă voi recita poezia pe care am avut onoarea, am avut curajul și norocul să fiu acel român care să obțină dreptul în 1984 să spună public la vechime. Cerusem liderului de atunci, în 1968, să ne întoarcem la această doină și aprobarea mi-a venit după 16 ani. Când s-a venit de la Nistru până la Tisa, tot românul plânsul mi s-a, că nu mai poate străbată ca atâta străinătate. Din Hotin și până la mare vin muscalii de călare, de la mare la Hotin mereu calea mea țin, din Boian la Vatador ne-a umplut 1000 la corni și străinul de tot paște de nu te mai poți cunoaște, sus la munte, jos pe vale și-au făcut dușmanii cale, din sat mari până în săcele, numai vaduri ca acele, vai de biet român săracu, îndărăt tot pleca racu, nici-i merge, nici se îndeamnă, nici este toamnă, toamnă, nici-i vară, vară lui și străin în țara lui. De la turn în drohoi curg dușmanii cu hoi și se așează pe la noi. Și cum vin cu drum de fier toate cântecele fier, zboară paserile toate de neagra străinătate, numai umbra spinului la ușa creștinului își dezbracă țara, sânul, codrul, frate cu românul de secure să tot pleacă și zboarele-i sacă sărac în țară săracă. Și ne-au îndrăzit străinii, mâncaia inima câinii, mâncaia casa pustia și neamul nemedicia, Ștefane, măria ta, tu la putna nu mai sta la sardimandritului, toată grija schitului, clopotele să le tragă, ziua întreagă, noaptea întreagă, doar să îndura Dumnezeu ca să-ți mântui neamul tău, tu te înalță din mormânt, să te aud din corn sunând, vei suna din corn odată, vei sta în Moldova toată, vei suna de două ori, din cor din ajutor, vei suna de-a treia oară, toți dușmanii ori să piară, din hotară în hotară, în drăgie, ceaire și spânzător.